primul rând, dați-mi voie să vă salut pe toți și să salutăm și cetățenii orașului Dărmănești. A trecut o perioadă destul de lungă de când ședințele Consiliului Local nu s-au mai ținut în format fizic aici, în sala de ședință a primăriei. Datorită pandemiei, am avut ședințe în formatul online. Am convocat această ședință în sala de ședințe, în format fizic, pentru că este o ședință în care va fi aprobat, printre altele, bugetul de venituri și cheltuielile a orașului Dărmănești pentru 2021 și am considerat că este de importanță maximă și de aceea am și convocat ședința aici. În conformitate cu prevederea articolului 134, alineatul 1, litera A și alineatul 3 din OUG 57/2019, privind codul administrativ, am convocat ședința extraordinară a Consiliului Local, astăzi 21.04.2021, ședință care se desfășoară, așa cum spuneam, în sala de ședințe, în format fizic. Ordinea de zi a fost transmisă colegilor în termen și vă supun votului aprobarea ordinei de zi pe care am propus-o în preambulul acestei ședințe. Cine este de acord cu ordinea de zi? Dacă se abține cineva, cu unanimitate de voturi a fost aprobat proiectul ordinei de zi. Pentru că avem o regulă în Consiliul Local privind aprobarea președintelui de ședință și pentru că a expirat cele 3 luni a președintelui anterior, propun ca doamna Cenger, care este în ordinea alfabetică, să fie președinte de ședință pentru următoarele 3 luni, urmând după aprobarea președintelui de ședință, să dăm, sigur, conducerea președintelui de ședință și să intre pe ordinea de zi. Cine este pentru aprobarea președintelui de ședință pentru următoarele 3 luni, în persoana doamnei Cenger? 16 voturi pentru. Da? Doamna Cenger se abține. Cu 16 voturi pentru, doamna Cenger a fost aprobată președinte de ședință. Doamna președintă, vă rog, preluați sarcinile și să intrăm pe fond. Mulțumesc. Voi da citire ordinii de zi. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din data de 31.03.2021. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință, tocmai ce a fost. Proiect de hotărâre privind aprobarea fondului de execuție al bugetului local al orașului Dărmănești, județul Bacău, pe anul 2020. Inițiatorul proiectului, primarul orașului Dărmănești, avizează Comisia Juridică, Comisia de Urbanism și Comisia Buget Finanțe. Proiect de hotărâre privind aprobarea cuantumului și numărului burselor acordate pentru anul școlar 2020-2021 elevilor din învățământul preuniversitar de stat de la nivelul orașului Dărmănești, județul Bacău. Inițiator al proiectului, primarul orașului Dărmănești, avizează Comisia Juridică și Comisia Buget Finanțe. Și proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local de venituri și cheltuieli al orașului Dărmănești, județul Bacău, pentru anul 2021, inițiator al proiectului, primarul orașului Dărmănești, avizează Comisia Juridică, Comisia de Urbanism și Comisia Buget Finanțe. Revind la primul punct, aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din data de 31.03.2021. Sunt discuții sau întrebări pe marginea acestui subiect? Nu? Dacă nu, supun la vot. Cine este pentru? Procesul verbal a fost... Procesul verbal a fost aprobat în unanimitate. Se abține cineva? Trec la următorul punct, punctul 4, pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului local al orașului Dărmănești, județul Bacău, pe anul 2020, inițiator al proiectului, primarul orașului Dărmănești. Aș vrea aici să rog pe doamna contabil-șef să ne facă precizările strict necesare. Am avut discuții pe contul de execuție pe comisii. Vă rog, doamna contabil-șef. O să fac o sinteză, ca să nu mai citesc tot materialul. Da. Și anume, pe sursa A, am avut pe venituri inițiale, 27.686,41 lei.
prevederi bugetare definitive 30.759,83 lei, încasări realizate 26.801,26 lei. La partea de cheltuieli am avut cheltuieli inițiale 31.046,41 lei, credite bugetare definitive 34.119,83 lei, plăți efectuate 25.605,26 lei. Anul 2020 l-am încheiat cu un excedent de 1.196 lei. Am prezentat în materialele pe care le-am trimis la dumneavoastră toate anexele care fac parte din contul de închidere a exercițiului bugetar. Și anume, contul de venituri al bugetului local, contul de cheltuieli pe cele două surse de venituri, atât pe funcționare cât și pe dezvoltare, pe două secțiuni, scuze, detalierea cheltuielilor bugetului local, bilanțul la 31.12.2020, contul de rezultat patrimonial la data de 31.12.2020, situația funcțiilor de trezorerie, contul de execuție venituri și cheltuieli pe sursa E autofinanțate pe 2020 și proces verbal privind rezultatul inventarierii la data de 31.12.2020. Deci dacă am vorbit de sursa A, am zis că am încheiat-o cu un excedent, același lucru a fost și pe sursa E, deci pe autofinanțate. Am avut prevederi inițiale 784,70 lei, prevederi bugetare definitive 914,99 lei, încasări realizate 902,66 lei. Pe cheltuieli am avut cheltuieli inițiale 1080,70, definitive 1210,73 lei, plăți efectuate 732,83 lei. De aici a rezultat un excedent pe anul 2020 de 169,83 lei. Mulțumesc, doamna contabil șef. În sinteză, așa cum am promis, câteva sume legate bugetul de venituri cheltuieli, cum am executat bugetul în 2020 și vreau să fac o precizare. În 2020, sursa alocată a fost cu precădere investiții, alocată pentru investiții, peste 55% din bugetul local a fost dirijat spre investiții și ați văzut, așa cum a precizat doamna contabil șef, atât la sursa A cât și la sursa E, am închis 2020 cu excedent. Dacă aveți întrebări, vă rog, fac precizarea că în ședința pe comisii, toate cele trei comisii au avizat favorabil execuția bugetului. Dacă nu aveți întrebări, doamna președintă, vă rog, supuneți la vot. Supunem la vot aprobarea proiectului de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului local al orașului Dărmănești. Cine este pentru? 16 voturi pentru. Vă abțineți, da? Doamna președintă se abține că e în conflict de interese, nu din alte motive. Fiind și director de școală, face parte din Consiliul Local și face parte și din execuția bugetului. Da, și atunci să nu avem niciun fel de probleme. Mulțumesc, doamna președintă, vă rog, următorul. Trecem la punctul 5 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea cuantumului și numărului burselor acordate pentru anul școlar 2020-2021 elevilor din învățământul preuniversitar de stat de la nivelul orașului Dărmănești, județul Bacău. Inițiator al proiectului, primarul orașului Dărmănești. Domnule primar, vă dau cuvântul. Câteva completări și aici. La Dărmănești este o tradiție în a plăti burse elevilor și asta încă o dată scoate în evidență că suntem interesați de felul cum evoluează elevii din școlile din Dărmănești, cu mult înainte de a se lua decizia din partea Ministerului de a aloca resurse financiare pentru plata acestor burse, noi am făcut-o din buget local. Și în anii anteriori am plătit la fiecare unitate de învățământ în funcție de solicitări, burse de merit, burse sociale, burse medicale și așa mai departe. În acest an, sumele pentru
plata acestor burse vin din partea statului și sigur că noi am făcut o adresă prin care am solicitat fiecarei unități de învățământ să ne comunice numărul burselor pe categorii în funcție de cum se încadrează școala respectivă. Există un ordin de ministru care reglementează modul în care sunt acordate aceste burse. Discuțiile se poartă la nivelul Consiliului de Administrare a fiecarei școli și în urma solicitării noastre am primit de la fiecare școală adresă prin care mi s-a comunicat numărul de burse și cuantumul lor. Aceste sume au fost transmise Inspectoratului Școlar Județean la nivel de UAT Oraș Dărmănești pentru 10 luni de zile cât mai avem. Suma se ridică la 129.000 de lei. Practic, noi, prin acest proiect de hotărâre, nu facem altceva decât să consfințim ceea ce ne-au transmis directorii de școli. Sumele vor intra în bugetul poate și noi vom dirija aceste sume către școli. Dacă sunt întrebări, vă rog. La fel am avut pe comisie avize favorabile. Doamna președintă, vă rog, spuneți la vot. Câți suntem pentru? 16. Trecem la punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local de venituri și cheltuieli al orașului Dărmănești, județul Bacău, pentru anul 2021. Inițiator al proiectului, primarul orașului Dărmănești. Înainte de a-i da cuvântul doamnei contabil și pentru precizări, la fel cât mai concise, vreau să vă spun că am gândit acest proiect de buget din nou axat pe investiții. La momentul discuției noastre, din sumele pe care noi estimăm să le încasăm în acest an, 53% sunt bani dirijați spre secțiunea de dezvoltare spre investiții și cred că dacă previziunile privind încasările vor fi așa cum credem noi, vom închide 2021 cu un procent mai mare de 53%, ne ducem undeva spre 57-58% pe secțiunea de dezvoltare. Am gândit acest proiect de buget, repet, axat pe investiții, prioritare sunt două direcții pe care mergem, extinderea rețelelor de gaze la Dărmănești și spuneam pe comisii că în perioada următoare avem contracte semnate cu firme specializate pentru execuția 15 km de extindere rețele de gaze, cei 15 km practic vor fi finalizați până la sfârșitul anului 2021. Avem pe fiecare stradă în parte defalcat aceste extinderi de gaze. Valoarea acestor extinderi de gaze se ridică undeva la 1,7 milioane de lei. Sunt suportate în proporție de 90% din bugetul local și cofinanțări de maxim 10% de la operator. Avem în total proiecte pentru extindere gaze de 34,06 km. Spuneam că cei 15 km se vor finaliza până la sfârșitul anului 2021 și mai avem 19,2 km, mai exact, pentru extinderea rețelei de gaze în Lapu și Sălătrug, proiect multianual care, sigur, începem să investim în acest an și cred că în 3 ani va fi finalizat. Valoarea tuturor investițiilor pe care noi le vom face în extinderea rețelei de gaze și înființarea unor rețele, așa cum este cazul cartierului Lapo și Sălătrug, se cifrează la 4,7 milioane de lei. A doua direcție în care investim masiv și în acest an este dirijată spre continuarea investițiilor în infrastructura stradală și mă refer la asfalt. Avem 9 calupuri de străzi și vorbesc aici de strada energiei Tronson 3, de la intersecție cu șoseaua de centură până în zona ocolului Dignum, va fi asfaltată până la sfârșitul anului.
Avem un tronson din strada Chimiei, strada Stejarului, strada Nemira, Nemira 3 și 4, cum le-am împărțit noi, strada Țarilor, strada Bujorului, strada Popasului, străzile Florilor, Armoniei, Prieteniei. Din bugetul local alocăm aici, acum, în prima etapă, 3,5 milioane de lei pentru asfaltele amintite. Avem pe Compania Națională de Investiții Strada Minerilor 4,027 milioane lei și sigur că mai avem încă două pachete de străzi care sunt în diverse etape la Compania Națională de Investiții. Ne propunem ca până la sfârșitul anului 2021 să avem asfaltați 9,51 km cu un total de 18.527 lei, adică este o sumă destul de consistentă. Sunt cele două direcții pe care am mers pe investiții. Sigur că nu neglijăm proiectele europene și avem proiecte europene în derulare pe care le cofinanțăm în execuție, o parte le închidem. Mergem în continuare cu extinderea rețelelor de trotuare și avem alocat resurse pentru încă 2 km de trotuare pe strada Energiei. Vom continua cu refaceri pe rigole betonate și la fel avem încă 3 km de rigole. Deci este un buget axat pe investiții și să ne țină Dumnezeu sănătoși, să putem încasa sumele pe care le-am previzionat. Cu siguranță, la sfârșitul anului, când vom vorbi de acea execuție bugetară, îmi doresc, așa cum am precizat, ca procentul de 53% alocat investițiilor să crească. Mulțumesc, doamna contabilă. Deci, la partea de venituri, în afară de veniturile proprii, pe care le încasăm la bugetul local, mai avem sume defalcate din TVA pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate, titlul 11.0202, în sumă de 2.484.000 de lei. Aceste sume ne-au fost repartizate de către Administrația Județeană a Finanțelor Publice Bacău, astfel, pentru finanțarea ajutorului pentru încălzirea cu lemne a beneficiarilor de VMDE, 93.000 de lei. Stimulent educațional, pichete de grădiniță, 125.000 de lei. Drepturile copiilor cu cerințe educaționale speciale, 62.000 de lei. Finanțarea cheltuielilor pentru evidența persoanei, 7.000 de lei. Finanțarea drepturilor asistenților personale ai persoanelor cu handicap, 2.197.000 de lei. Tot de la Ministerul de Finanțe ne-au fost repartizate cote defalcate din impozitul pe venit, titlul 040201, 2.542.000 de lei. Sume alocate din impozitul pe venit pentru echilibrarea bugetului local, 1.676.000 de lei. Sume defalcate din TVA pentru echilibrare, 11.0206, sumă de 7.010.000 lei. Tot de la Administrația Județeană a Finanțelor Bacău și decizia Inspectoratului Școlar Județean, ne-a fost repartizată suma de 1.222.000 de lei pentru finanțarea cheltuielilor de bază în învățământ. Și anume, cheltuieli materiale, 1.093.000 lei și sume pentru finanțarea burselor, 129.000 de lei. Tot pentru învățământ, de la bugetul local, pentru finanțarea cheltuielilor complementare, am repartizat astfel. Pentru Liceul Tehnologic Dărmănești, 73.000 de lei. Pentru Școala Gimnazială numărul 3, 14,50 mii lei. Școala Gimnazială numărul 2, 36,50 mii lei. Școala Gimnazială Procu, 42,50 mii lei. Bugetul, după cum l-am prezentat în anexa numărul 1, se prezintă astfel. Deci, partea de venituri, 24.922,62 de mii de lei, cheltuieli 29.436,32 de mii lei, deficit 4.553,70 de mii lei. Deficitul va fi acoperit din excedentul anilor precedenți. Bugetul se compune din două secțiuni, secțiunea de funcționare și secțiunea de dezvoltare.
la secțiune de funcționare, deci cheltuieli materiale și cheltuieli cu salariile. Avem atât la partea de venituri cât și la partea de cheltuieli, sumă de 14.465,75 de lei. Secțiune de dezvoltare, avem la partea de venituri 10.456,87 lei, cheltuieli 15.010,57 lei. Aici avem deficit de 4.553,70 lei, apel deficitul este acoperit din excedentul anilor precedente. Am prezentat tot în anexe listele de investiții. Pot să trec la autofinanțate, da? Deci, presursa e la autofinanțate. Avem la venituri un total de 1.212,00 lei, cheltuieli 1.658.000 lei, deficit 446.000 de lei, deficit pe care îl vom acoperi din excedentul anilor precedenți. La fel, presursa pe secțiunea de funcționare, parte de venituri și de cheltuieli este egală, 750,50.000 lei. Secțiune de dezvoltare, la parte de venituri 461,50.000 lei, cheltuieli 907,50.000 lei, deficit 446, deficit care va fi acoperit din excedent. Mulțumesc, dacă aveți întrebări, vă rog. Eu, țin să vă felicit. Eu vreau să vă felicit pentru modul cum gestionați bugetul primăriei și în aparatul dumneavoastră și față de multe alte, poate peste 90% din OAT-uri vă aflați în situația aceasta de excedent și de pozitivă, putea spune. Mulțumesc. Da, am întrebat dacă vreau. Care este diferența de bani între sumele defalcate din TVA pe anul trecut și pe anul acesta? Există o diferență? Au scăzut și am să vă spun eu. În anul 2020 am avut o cheltuială per capita, cum se spune, de 830 de lei. În 2021 a scăzut acest quantum la 760 de lei. Da. Deci, bugetul, când se constituie bugetul, se face un cost per locuitor, se mulțește numărul de locuitori cu acel cost, care anul trecut a fost 830, da? Rezultă un buget, se scad acele sume care le încasăm din taxe și ce avem noi locale aici, după care se computează cu cote defalcate. Pentru că în acest an a scăzut acel preț sau cost de referință, sigur că și sumele sunt mai mici. Pot să spun care este diferența. Deci, cam închiderea de anul trecut și am și bugetul de anul. Deci, cote defalcate din TVA, din TVA pentru echilibrarea bugetului, am avut anul trecut 9.859.000 lei, iar anul acesta 7.010. Deci cu 20 de miliarde avem mai puțin față de anul trecut. Dacă aveți alte întrebări, te rog, domnul. Aș vrea să știu cu toții, dacă la rectificarea de la Consiliul Județean, primăriei orașului, s-a trebuit o sumă de bani. La atribuirea, sau nu, mai bine zis, la votarea bugetului Consiliului Județean, în proiectul de hotărâre, orașul nostru figura cu 530.000 de lei, în vot, în plen, s-a făcut un amendament a vicepreședintelui Consiliului Județean, domnul Gelu Panfil, am înțeles, și ne-au fost tăiate aceste sume. De la Consiliul Județean am luat zero. Deci ca să... Motivația? Fără niciun fel de motivație, banii noștri și numai de la Dărmănești, la cei care erau de o anumită culoare politică, s-au dus către alții care sunt de o altă culoare politică. Deci încă aceste determine a unor politicieni de-ai noștri care vin prin localitățile noastre și se umflă în pene și spun cât de mult fac ei pentru localitatea noastră în speță, se vede sau s-a văzut la votul bugetului pe Consiliul Județean când noi am fost văduviți de 530.000 de lei care, sigur, ajutau. Deci am primit zero de la Consiliul Județean. Dacă mai aveți întrebări?
Dacă nu mai sunt discuții pe marginea acestui proiect, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține, doamna. Da, mulțumesc foarte mult. Am parcurs ordinea de zi. Înainte de a închide, trei lucruri vreau să vă spun. În primul rând, aș vrea să spun și cetățenilor că începând de la data de 1 aprilie 2021, nou secretar general al UAT Oraș Dărmănești este domnul jurist Cristi Cichindel, care a venit prin transfer la noi. Mulțumesc, Cristi, că azi faci parte dintr-o echipă de oameni profesioniști, oameni care ne dorim să dezvoltăm comunitatea noastră și sper ca aici să învățăm unii de alții, tu de la noi, noi de la tine și să reușim să ducem problemele astea de zi cu zi acolo unde trebuie. A doua problemă pe care vreau să vă spun este că ieri a vizitat o delegație de ambasadori orașul Dărmănești. Am făcut parte din delegație, ținta acestor vizite în 7 state europene și nu numai, a fost să aducem investitori în Dărmănești. Sunt solicitări din partea unor oameni de afaceri din străinătate care sunt interesați, așa cum spuneam, de localitatea noastră și tare mult mi-aș dori ca în perioada următoare să găsim de comun acord soluții pentru a dezvolta niște capacități de producție la Dărmănești. Oamenii au rămas profund plăcuți, impresionați de ce au văzut la Dărmănești, de felul cum ne mișcăm lucrurile, dar cel mai mult a contat și vă spun sincer, faptul că noi investim în localitate. Pe lângă ambasadori au participat experți din cadrul ambasadelor pe partea economică, vorbind de acei consilieri economici, care cunoșteau foarte bine datele pe care Primăria Dărmănești le-a raportat la Ministerul de Finanțe și nu numai, știau că investim în localitate și au apreciat în mod deosebit faptul că, raportat la 2016, bugetul nostru în fiecare an a avut o creștere de până la 300%. Asta înseamnă că suntem atractivi, asta înseamnă că avem resurse, asta înseamnă că gestionăm bugetul cu chipzuință. Au apreciat foarte mult faptul că am închis 2020 cu excedent 1 milion de euro și asta înseamnă că nu avem datorii și suntem solvabili în fața unor potențiali investitori. Repet, mi-aș dori tare mult ca în perioada următoare oameni de afaceri de calibru din afara țării și nu numai, să vină să investească la Dărmănești. Ultimul lucru pe care aș vrea să-l transmit comunității noastre este acela de legat de sărbătorile pascale, pentru că săptămâna viitoare va fi Paștele. Tuturor celor care sărbătoresc Paștele săptămâna viitoare, le doresc sănătate, liniște sufletească, să ne țină Dumnezeu sănătoși și, de ce nu, haideți să încercăm să fim mai buni. Și poate că ar trebui să fac o completare și să reamintesc faptul că avem pe raza orașului Dărmănești un centru de vaccinare la Plopu. Este un centru în care mi-aș dori cât mai mulți dărmăneșteni să vină și să se vaccineze. Vaccinul se face cu Pfizer. Este una din soluțiile prin care noi, ca țară, vom reuși să scăpăm de această pandemie, să deschidem din nou porțile, să devenim din nou oamenii care au fost înainte de începerea pandemiei. Încă o dată, sănătate multă. Sper ca următoarele ședințe, dacă lucrurile se mai relaxează, să avem în acest format, pentru că totdeauna, văzându-ne ochii în ochi așa, față în față, suntem poate mai deschiși și proiectele noastre vor fi mult mai ancorate în realitate. Mulțumesc și colegilor de la presă care astăzi au fost alături de noi. Dumnezeu să vă dea sănătate. Mulțumesc! Cred că s-au oprit presele. Da. Te rog, dacă...